tuturor! Astăzi noi ne vom juca Roblox. Așa. De ce să intrăm noi? Să încercăm Free VIP Brookhaven-ul. Că vreau să văd și eu cu ce ne dă aici. Skibidi! Nu cred că n-ar ține asta. Lasă-l. Că nu vreau să-l fac ăsta. Așa. Brookhaven. S-a băgat nu update sau ce s-a întâmplat? Cred că. Ia să vedem noi. Sper să dați like și subscribe la videoclipul acesta. Și am și intrat și ăsta e Brookhaven-ul real. Ăsta e. Am prins eu, e nu update. Vehicle, go card, back,ine. Uite, cartul. Ce mai avem pe aici? Încă un cart acolo pe meme. Ia mă, hai să tragem o tură cu el. Ia să vedem. Tragem o tură cu el. Vedem noi cum e. Du-te. Ia. E că mai vede de 55. Poate se duce mai repede. Nu știu. Se duce turbină. Ce are bă ăsta? Zici că e Mercedes, bă. Zici că e Lamborghini. Zici că Lamborghini. Cum zic eu. Zici că e Bugatata direct. Așa zic eu la Bugat. Dar nu pot să tot deloc. Bagă stau viteză. Mamă. Hai că mă duc să iau casă. Nu, că e prea mișto. Cartul ăsta. Cartlinie. Uite casa aici, vreau să o iau. Vreau. Așa. Bun, s-a băgat și nu în casă, nu? Nu cred. Îl scrieți voi în comentarii. Scrieți în comentarii dacă vă place sau nu. Episodul. Așa, nu și noi casa asta, că nu știu cum e. Bă, cine e asta? Cine să ăștia? O să le iau un savant. Savant. Mi-închid. În casă, așa. Închid ușa. Las-o. Cine intră nu mă interesează dacă sparge cineva safe-ul. Hai să găsim niște camere secrete. Uite o cameră acolo. Și acolo. Eu prin camera te văd pe tine. Că n-ai dat like și subscribe, deci dă like și subscribe. Ia prin baie, pe aici ceva. Orice secret, prin baie. Avem loc. Avem loc secret. Ba, nu e. Nu e loc secret în baie.
deloc. Și pe aici. Nu, noi. Hai prin celelalte camere pe aici. Bă, cine e aici? Cine stă? Cineva, hai. E acum casa mea, nu mai interesează. Nu-i nimica, bă. Frumos aici. Ce zoom. Aici. Poate ar trebui să fie ceva secret. Mă jur. Trebuie să fie ceva secret. Uite, bă, ia fața ascunsă, nici măcar un bobălinac nu știe unde mi-e locul. Oh, fată, ieși. Eu mă duc să-mi iau un gheț de la gară. Am ajuns în gară. Uite poliția, uite aici. Hai să mâncăm. Bublegam. Mersi. Tu, cel care te uiți acum la videoclipul ăsta, ai dat like și subscribe. Zi repede, ai dat? Ai dat? Ok. Că dacă nu dai like și subscribe, erai pe calea de moarte. Așa, hai să plecăm. Ce bună e. E recrutare. Am terminat-o. Da, banii. Am testit tău. Ei, las. E poliția dacă nu dai banii. Ei, și ce mă interesează? Hai, bă, dă banii. Nu vreau. Da, știu eu că eram eu. Ăla care zicea, hai, bă, dă banii. Da, asta. Vreau și o pizza. Sau, las. Când și-o aici ceva. Andun-troam, cum sam, vorba francezului, sabroza, mai fac 1000, voi tot pe sărăchie, da. Vorba francezului, ce mi-a căzut pe podea, am uitat că tocără mi-a dat și s-a căpat și ea. Polițior, când cobor în avion, scot un tălni în pantalon, să pun la acordeon. Gata. Mai vreau să cât. Eu vreau să mă duc la sală. Bună! Pizza. Așa. Bun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Așa. Acum hai să mergem la asta. Facem și noi tot face aici. Nu rămâne nimic. Am făcut 3, 4, 3. Acum hai să ieșim de pe document. Să jucăm altul.
Ai, un hobby. Interesant. Pe mine îmi plac hobby-urile așa. La minutul 19 o să închid. Sau îl las până când, na, o să las eu. Vedeți voi până când. Nu știu ce să joc. Ce să joc? Nu, ce? Joc hobby-ul ăsta, hobby but you can't jump, adică nu poți să sări. Ăsta din Inside întors pe 22. Inside out. Ce? Întors pe 22. Eu am fost la 2. Nu m-am uitat la unul de la 2 ani. Este mod pe care să iau. Dacă tot sunt băiat, la pe morpanul ăsta. Nu, bă, mie. Yes, poți să... Nu! Sami. V-am făcut ieri 3 shot-uri noi. Ați dat like și subscribe la ele. Și a scris în comentarii ceva. Am o persoană care scrie mie în comentarii ceva. Pe Mihaela. Și cine mă adoră cine mi-adoră canalul de YouTube foarte mult. Mihaela și Loredana și Eliana, niște prieteni mei. Așa, am trecut râul pe aici. Așa. Am ajuns aici. Du-te. Să scrieți în comentarii cu ce jocuri vreți să mai fac. Stumble Guys, Brawl Stars normal, FC Mobile, Free Fire. Dar chiar nu pot să... Bă, am uitat tot asta. Dacă săream e prea fain. Așa. Așa. Am făcut jos de jurul lumii. Am fost nu mă țin. Și v-am zis, scrieți în comentarii cu ce jocuri vreți să mă fac. Brawl Stars, Free
Free Fire, Stumble Guys, PUBG Mobile cu fotbal. Scrieți-mi voi. Se duc asta, se duc asta, se duc. Au dus toate.